Fie polinomul f de x egal cu x la a treia minus x pătrat plus ax minus 1 cu a real. x1, x2, x3 rădăcină lui, complex. Valoarea lui a pentru care x1 la a treia plus x2 la a treia plus x3 la a treia egal cu 1 este. Cum facem sumele acestea de rădăcini? Atenție, cum x sunt rădăcinile polinomului, asta înseamnă că puse în locul x îți dau 0. Deci vine x1 la a treia minus x1 la pătrat plus ax1 minus 1 egal cu 0 și la fel și la celelalte, da? Dacă le adunați, uite, hai să notăm cu Tn, asta se mai numesc polinomele lui Newton, puterile n, suma puterilor n ale rădăcinilor. Deci asta îți dau aici cât T3 minus x1 pătrat cu x2 pătrat T2 plus a ori x1 plus x2 T1 minus 1, 1 și cu 1 minus 3 egal cu 0. Deci T3-ul nostru ăsta, iată, este egal cu cine? Cu T2 minus AT1 plus 3. Și ăsta trebuie să fie egal cu 1. Da? Dar T2, suma pătratelor rădăcinilor, x1 pătrat plus x2 pătrat plus x3 pătrat, știți că este s pătrat minus 2p, adică x1 plus x2 plus x3 la pătrat minus de 2 ori dublele produse. Da? De unde vine asta? Din ridicarea trinomului la a treia, da? La pătrat. Că era suma pătratelor minus de 2, plus de 2 ori dublele produse. Dar din relație lui Viet, cât e suma rădăcinilor? Minus b pe a1 minus 2 ori cât sunt dublele produse? C pe a, adică a pe 1 minus 2a. Da? Și deci iată am obținut relația de aici care? 1 minus 2a minus a ori. Ce e T1? x1 plus x2 plus x3, adică 1, da? Plus 3 egal cu 1. 1 și cu 1 se reduce, ce-mi dă? Minus 3a plus 3 egal cu 0, a egal cu 3 pe 3, a egal cu 1. Răspuns corect D. Și cu asta am încheiat problema.